Cerul și pământul în cântec răsună. Îngeri și oameni cântă împreună. Hristos se naște, Domnul coboară. Îngerii cântă, magii l-adoară. Păstori aleargă, ieselea înconjoară, mari minuni se întâmplară. Păstori aleargă, ieselea înconjoară, mari minuni se întâmplară. În Viflaim azi e mare minune. Vergură curată, Fiul născut. Marina! Hristos se naște, Domnul coboară. Îngerii cântă, magii l-adoară. Păstori aleargă, ieselea înconjoară, mari minuni se întâmplară. Păstori aleargă, ieselea înconjoară, mari minuni se întâmplare. Marina, Bradu și Dania. Din cer cuvântul în trup se arată. Noaptea din lume zi se face îndată. Sicuramente îmi place că bei din fiecare câte un păhărel și spunem lui Ocu, tanti. Dați-mi voie să vă urez Da, cu stânga, e rău. sănătate. N-are nimica. Hai încet că E de tine prețios. vedeți că cred că e busuioc ăla. Da? Mari sau ce? Pentru alcool, dar nu consum. Deci o soară nu ai, da? Nu e rău, Bine. nu pe ea mult. Uite asta. Mă vrei să-mi ziceți că ți-am acum îi fac ceea de tot. E bun așa? Da. M-am oprit și la alte, că tu ești omul. Da? Că tu ești omul organizator. Da. Bă, eu când mănânc aici, măi. Tu nu dai liber mie niciodată. Eu mă tai cu barbe. N-ați fiar. Acum e foarte simplu. Ia întreabă, tu ai mâncat chisăliță? Făcută de mine, nu de altcineva. Aici pui restul, da? Am făcut eu. Nu mă, când am fost la festival. Ce că a făcut, măi? Dar vă fac fasole. Hai că mănânc și eu, că nu e bună. Dar eu vă fac fasole. Știi ce fasole bună fac? Bă, fasolea de la Herculane, când am făcut eu cu nafta de Fac Paști, mâncare îmi dragi. Adică îmi place să fac. Așa că vă fac. Nu mă deranjează, nu e un efort. Ce faci tu acolo? Numai voi să faceți Unde foc. sunt tigaia mea? Că la foc nu mă pricep. Unde acolo? Sunt 7 când... la prânzit. Dar tu ai zis că gata. Cum e gata, nu? Ăsta de... Da, uite, ai reușit, bravo. Mariane, ce auzi? Dar asta care e plină, chiar să o duc de aici. Da? Da, da, pe dacă gata... Să fie mai ușor, da.
Astea-s gata, le duce. Băi, ați luat toată carnea, am aflat și un... Uite cu Marian, care un cuminte acum. Eu la briceacul de aici. Mă, mâncare am, cortam toate de la chiar în... E filmat? Haideți, haideți, adunați-vă! A luat avionul de Poezia! Haide! Moșului a fost foarte cu minte și am învățat o poezie, dar e cu vară, nu e cu iarnă. Merge, te frig acum. Îmi aduce aminte de căldură. Bagă-te și tu, moțițunul. Stai. Când era cândva într-o vară, un țigan mânca o pară. O albină când zbura, drept pe pară îi se lăsa. Na, gândi țigan acum. Pentru ce nu-ți vezi de drum cap de muscă, buzălău, zăpăcit și nătărău? Cum să scap acum de ea? Gură aici, picior colea. Ori cu ciocul te ciupește, ori cu gheara te julește. Și gândind așa curând, își făcu un plan în gând. La ea mâna să-și întindă și de coadă drept să o prindă. Dar cu un deget când ajunge, hop, albina mi-l împunge. Aoleo, băi, ce năroadă, dacă muști tu pe la coadă. Firea-ți-a până să fii capul, dar la cel mai ții. Bravo! Dar nu primiți toți. Bine, mulțumesc! Dar ce ai primit acolo? Dar ce ai primit acolo? Vă dau cadou și fără poezie. Haide! Vine poetul, vine poetul. Dacă mă pupă, nu mai trebuie poezie. Ceva. Moșule, ce tânăr ești! Ca în poveste, iubesc mult! Astăzi, mâine vedem! Bravo, moșule! Vă iubesc! Inteligența aplicată presupune înțelepciune. Înțelepciunea, dobândită în timp, se hrănește cu liniște. Și liniștea unde o găsim? În natură. Deci nouă ne place să mergem în natură și voi sunteți niște oameni deosebiți pentru că mergeți în natură și eu vă iubesc. Cât de mult? Hai, ce bine, unde-i ciocolata? Simona m-a întrebat cât de mult. Uite atâta! Poezie? Băi, moșule, prea Nu l-a acoperit pe Moș Crăciun. Ai făcut Dă-ți poză? tu mâna într-o parte. Așa. multe frumos, faceți așa pași mari, că intrați pe moș acolo. Nutrisanii. Cristi, spune timp poezie! Timp! Haide! 1, 2, 3 și... Râde iarăși primăvara, Peste trai, veselia umple țara, că a venit Moș Crăciun. Una patriotică. A, vrei să spună poezie? Patriotică. O Josep, o Josep. Ochile cosete, ochile cosete. Bravo! Ai, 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 ai. Eu numai cu sorcova bătrânilor pot. Hai, haide, gata. Vrem și pe aia! Bună și aia! Așa, dați-vă la o parte să vadă. Haideți lângă moșu! Aici, lângă moșu! Hai să trec acolo La interes, la interes. Surcova, vesela, noi de toate vă vom da și bani și inima și dacă mai vreți ceva tare ca piatra, iute ca săgeata, căutați pe altcineva. Băi, oameni buni, haideți să cântăm și noi una așa frumos. Vă spun una în românește care tot nu o să înțelegeți nimic pentru că aparține unui poet dadaist și nu, alea erau fără sens. Fără sens. Și că niște cronicari duceau lipsă de șalvari și au rugat pe Rapaport să le dea
un papor cel drăgălaș, juca un carambolaj, neștiind că Aristotel nu văzuse o stropel. Galileu, o Galileu, strigă el atunci mereu, nu mai trage de urechi ale tale ghete vechi. Galileu scoate o sinteză din redigota franceză și exclamă: Sarafov, servește de cartof. Morala, pelicanul sau babita? Tipul ăsta care a scris poezia s-a împușcat la 40 de ani. Pe o stâncă suntem mulți, lângă un brăduț micuț. Zăpada am vrea să cadă, pașii noștri să se vadă, dar e bine și așa că suntem alăturea. Focul arde, noi zâmbim Și cârnațul și pe prăjim. moșul îl iubim! Da, asta era. Odă. De Mihai Eminescu. Lumea Este o poezie care m-a fascinat de la clasa 5-a, dar pe care am început să o înțeleg cu timpul și încă nu. Încă nu am terminat să o înțeleg. Deci, odă în metru antic. Nu credeam să învăț a muri vreodată. Ochii mei înălțam visător la steaua singurătății. Suferință tu, dureros de dulce, a apărut și în cale. Focul meu al stinge nu pot, cu toate apele mării. Ai, cam periculos, e cam periculos. Bravo, bravo, Da. Bravo! Așa. Da, ce să vă zic? L-am mulțat și... O, bine, să... Poză. Băi, nu știu să vă... Lasă căciula cum ți-am pus-o eu! Lasă căciula cum ți-am pus-o eu! Așa e viața, ca un teatru, iar noi suntem actorii ei. Deosebirea este însă, când ești pe scenă, știi ce vrei. Pe câtă vreme, teatrul vieții îl joci cu rolul neînvățat. Și nu e nici măcar suflărul să-ți spună când te-ai încurcat. Bravo! Te-ai bătat! N-ai făcut poză. Că ne-ai cunoscut. Haideți că cântăm plugușorii, bun? Da. Aho, copii și frați, stați puțin și nu mânați. Lângă noi vă alăturați și cuvântul mi ascultați. Mâine anul se năiește, plugușorul se pornește și începe a umbla pe la casea colinda. Iarna grea o mătui mare, semne bune anulare, semne bune de belșug pentru brazda de sub plug. Ia mamă-i nas, măi, făcăi! Și încă o dată, măi! Doamna Demeni! Urare! Ce să vă povestesc eu? Din viața noastră bogată în drumeții. Eu le povesteam la nepoatele mele întotdeauna despre toate anotimpurile și când era iarna, atunci le mințați frumos! n-aveți grijă! Ce-i povesteam într-o zi, a doua zi nu mai eram sigură ce le-am spus, dar ele tot spuneau: da, bunico, tu parcă ieri ne-ai spus altceva. Trebuia să mă... Mai ca ieri trebuia să spunem. Și astăzi nouă ce ne spuneți? Nu vă pot spune nimic decât că eu sunt foarte fericită numai în pădure. Bun, să cântăm Obrat frumos. Hai pe scaun acolo. Deci, o rog și pe... Pe ce limbă vrei? Limba fiecare. Atenție. Obrat frumos, obrat frumos, cu ce tine Hai cu viață, Eu oricum nu știu versurile. Figrin sind deine Blätter. Bravo!
prin nămeci și aduce daruri multe la fetițe și băieți. Eu știu numai Moș Crăciun, Moș Crăciun, bătrân se povestește toți anii negreșiți. Moș Crăciun prin veac sosește, niciodată n-a lipsit. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Bravo! Hai să fac o poză cu mine. Da, fă o poză, hai da. Ce ți-i poză? O Tannenbaum, o Tannenbaum. Puteți să faceți poze. Au auzit ceva cu baum, dar au cântat. Bravo! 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 Au venit în echipa aceasta zi. Am vorbit cu moșul și am spus că am și eu niște copii în ghilimele aici și vreau un cadou pentru ei. Și spui, nu prea-ți cuminți. Cum să nu fie cuminți? Nu Trișan, noi pentru voi a fost pregătit asta, nu... Păi eu cadou. Avem noi aici! Wow! Deci, iubim munții, iubim stejarul Și parul. Mâncăm fructe și Că n-am reușit să o rup. Nu, miercuri la 5. Ce fain! Deci când mergem în drumeții, fost la Românești sau ceva să se vadă că suntem un grup. Da. Hai, ce? A fost imparțial. Asta. Ne spune Matudă. Hai. Iau ce ne vezi sau nu ne vezi? Dai! Se vadă peptul. Așa. Mi se... Se vadă. Vreau